Salutare, prieteni, și bine ați revenit pe canalul meu și vă mulțumesc pe această cale. În primul rând, cu scuzele de rigoare pentru răspunsul întârziat la comentariile voastre. Uneori, din păcate, mai depășește și 5-6 zile, chiar și o săptămână. Dar nu ezitați să lăsați un comentariu la oricare din videoclipurile de pe canalul meu, deoarece eu vă voi răspunde garantat la fiecare comentariu adăugat de voi. Și mai mult de atât, voi viziona și canalul fiecăruia care mi-a lăsat comentariu, voi da like, voi lăsa și eu un comentariu și, bineînțeles, cu vizionare a unui videoclip în măsura comentariilor adăugate pe canalul meu. Un videoclip, 2, 3. Și vă mulțumesc în primul rând pentru susținere, pentru comentarii și like-uri. Mulțumesc tuturor celor care s-au abonat în ultima vreme la canalul meu și țin să-i anunț și chiar îi rog să lase un comentariu la unul din videoclipurile mele, cum că s-a abonat la canalul meu și în acest fel mă voi abona și eu la canalul lui. Bineînțeles, asta automat, că dacă lasă un comentariu și intru pe canalul lui și văd că nu sunt abonat, automat mă voi abona și eu la canalul lui. Asta a fost ca o introducere. Ca de altfel, datorită faptului că sunt mai mereu plecat pe drumuri naționale, pe autostrăzi, și acesta este un principal motiv, ca să zic așa, pentru care răspund întârziat la comentariile voastre, după cum v-am spus, cu scuzele de rigoare. De data aceasta, după cum ați observat unii dintre voi, mă aflu pe drumul național 1 între Ploiești și Brașov, unde mă voi opri de această dată. Rămâneți alături și veți afla. Este o vreme însorită afară. La bord îmi indică 30 de grade. Adie un pic vântul, dar este foarte plăcut. Acestea fiind spuse, pentru introducere a videoclipului, sper să rămâneți cu plăcere. Nu știu cât va dura acest videoclip, voi vedea ce și cum. Am luat măsuri mai bune de data aceasta. Mi-am luat încărcător, cablu de încărcare, ca de altfel l-am la încărcat în acest moment. Sper să nu mai apară alte situații nefaste. Ca să zic așa, văd că chiar sunt mașini care se îndreaptă spre stațiunile montane. GPS-ul îmi indică un drum destul de ok. Este cu verde și sper să fie așa până la destinație. De așteptat este acea porțiune până în Comarnic, inclusiv Comarnic în prima fază, și în a doua fază mai este aglomerat în stațiunea Pușteni. Dar vom ajunge și pe acolo și vom vedea cum stau lucrurile.
o să pun un pic de pauză și voi reveni cu imagini de mai departe din traseu. Vreau să vă arăt această biserică de pe partea dreaptă și lăsați un comentariu dacă cumva cineva a fost la această biserică și dacă i-a plăcut, dacă s-a simțit ok sau ce a simțit, dacă a mai revenit. Chiar îmi doresc să ajung și eu odată aici. Foarte frumoasă biserica asta. Se pare că se înnorează cu cât mă apropii de munte. Oricum, eu sunt omul cu ploaia, după cum am mai spus, după cum spune Dani, și la mare, și la munte, unde merg eu plouă. Așadar, dacă în localitatea noastră e secetă pe la țară și chemați-mă și voi veni cu ploaia. Bine, glumeam, nu stă în puterea mea, asta totul depinde de Dumnezeu, e de la Dumnezeu ploaia, nu e de la mine. Dar dacă ne rugăm pentru orice lucru bun în viața asta, cu siguranță Dumnezeu ne ascultă și ne va da acel lucru bun, acele roade de care noi avem nevoie, chiar dacă nu imediat, cu siguranță ne va răsplăti. Important este să avem credință și încredere în El, în orice moment. Nu numai la bine, nu numai la rău, trebuie să ne și rugăm Lui. Am intrat în Comarnic, văd că totul este ok, se circulă destul de bine, chiar foarte bine. S-a înnorat un pic. Această intersecție este unul dintre motivele aglomerării aici în Comarnic. L-a însemnat și Era radioul. Chiar nu vine să cred cât de bine se circulă. Așa am zis și când eram pe Valea Oltului, cum am intrat pe DN de pe autostradă, la Boița totul bine și frumos, liber. La fel spuneam, e incredibil cât de bine se circulă și după aceea dintr-o dată a început să aglomereze. Pentru cei ce nu au văzut videoclipul, să intre pe canal și de fapt sunt vreo
2-3 videoclipuri cu Valea Oltului. Și cu ajutorul bunului Dumnezeu poate voi mai filma, pentru că după cum ați văzut la videoclipul precedent de pe Valea Oltului, e ultimul de fapt, când a fost cu colegul meu din Sri Lanka, ce nu a acceptat să lase filmat. Nu e nicio problemă, nu poți obliga pe nimeni să apară în videoclipuri și să fie filmat. Dacă ați văzut videoclipul, ați putut observa că s-a decopertat o porțiune foarte întinsă de asfalt, ce urmează a fi înlocuită cu un nou strat de bitum. Din cât am înțeles, cred că durează cam câteva săptămâni bune. Asta e, mai avem de îndurat până ce se va deschide noua autostradă de la Pitești până unde se termină în momentul actual la Boița. Asta peste, nu știu, 2, 3, 4 ani vom trăi și vom vedea. Și aici pe tărâmurile românești înțelegem că este show. Da, este Radio Trinitas, prieteni. Eu mai ascult Radio Trinitas. Este un radio ortodox care difuzează și slujbe în direct, în special în fiecare dimineață, și multe alte emisiuni ortodoxe despre Dumnezeu, despre credințe, despre religie, de unde putem învăța multe. Așa că vă recomand. Are și emisiuni de cultură. Cred că va ploua până la urmă. Ce frumos se văd norișorii aceia acolo deasupra pădurii. Ia uite-l și pe ăsta cum a urcat. Wow! Ce înseamnă să ai Audi? Aha! Dar ce se întâmplă? Vrea să se aglomereze pe aici cumva? Deci ne dorim Oh, hai să-l opresc. de oameni. Da. Mai devreme, până să încep acest videoclip, era o emisiune, se vorbea despre uleiul sfințit la slujba Sfântului Maslu, care este un medicament, să zic așa. Dar pentru a-și face efectul ne trebuie credință. Da? La fel ca și mirul. Da? Mirul sfințit. Degeaba te dai cu el că să faci 1001 de cruci. Dar dacă nu ai credință și nu crezi cu adevărat că acel ulei îți face bine, degeaba, nu funcționează. Da, fiecare cu credințele lui, cu opiniile lui și cu ideile lui. Toți avem dreptul la libera exprimare. Ce s-a întâmplat aici? Ce e? Deja începe aglomerația. Să văd ce spune GPS-ul.
E clar, s-a îngălbenit. S-a îngălbenit traseul. Sper să nu devină roșu. Că dacă e roșu, e nasol, e de stat. Asta e, sunt obișnuit cu astfel de drumuri cu aglomerație de genul și prin București, prin oraș, e super aglomerat. Înainte mai respirai așa ușurat, ca să zic. Era mai liber în perioada weekendului. Se circula mai bine, trafic lejer. Acum nici nu mai zici că e weekend, nu dai seama ce zi a săptămânii este, pentru că tot timpul este super aglomerat. Foarte multe mașini, foarte mulți care nu știu, da, să nu vreau să vorbesc păcat sau îmi cer scuze dacă cineva se simte așa când spun că se duce la pâine și cu mașina sau, mă rog, pe distanțe foarte scurte, când ar putea în anumite situații, având o anumită destinație, să ajungă mult mai repede cu transportul în comun sau cu metrou, care este mult mai rapid. Dar, da, încă o dată, să mă scuze cei care se simt cu musca pe căciulă, ca să zic. Multe mașini și vor continua să crească numărul lor în următorii ani. Ciudat că pe aici nu prea prindeam aglomerație în general. De asta mă uimește această aglomerație pe acest sector de drum până aproape de Sinaia. Da? Sper să fie doar atât aici. DN1, ca de altfel și Valea Oltului, este imprevizibil. Valea Oltului e imprevizibil. Mă refer la drumul național de pe Valea Oltului. Crescut iarbă în locul copacilor care au fost tăiați. Este un videoclip pe acest canal despre copacii tăiați de pe lângă drumul național. Cu siguranță au fost tăiați cu un scop anume. Adevărul e că crea și risc de surpare, de alunecare de teren. Dar ei știu cel mai bine de ce i-au tăiat. Probabil că unii erau și uscați sau prea aplecați spre drum.
Valea lui Bogdan. Bogdan. Salutări tuturor cu acest nume. Special Bogdan șoferul, dacă se uită la acest videoclip. Recomand canalul lui, la fel are și el videoclipuri. Tot din trafic. Traficul nu numai din țară, cât și din afara țării, din alte țări. Îl salut pe această cale și doresc drumuri bune. E bine totuși că se circulă, chiar dacă sunt mașini multe. E bine că se circulă, nu se stă. Așa, cu 50 la oră, cât mergem acum, 55. E ok. Aici a plouat mai mult, după cum puteți observa. Dat soarele, așa e la munte. De fapt știți foarte bine. Plouă de soarele, iar plouă de soarele. Da. Ultima dată m-a prins ploaia în vacanța din Șimon, din serialul Relaxare în Natură. Dacă nu ați văzut videoclipul, intrați ori în playlistul Relaxare în Natură, ori îl căutați pe canal Ploaie torențială, o experiență unică. Ne-a prins ploaia, ne-a făcut, ce să mai, n-am cuvinte să vă spun. La un moment dat, dacă ați văzut și acel colaj de poze, am ieșit la grătar în pantalon de pijamă, că blugii erau uzi, nu am avut de schimb și încălțările la fel. Am avut umbrelă, dar la o asemenea ploaie curgeau șuroaie, mașinile treceau pe lângă noi, ne mai stropeau și ele. Asta e, a fost frumos. Astea sunt amintiri. Galben îmi arată GPS-ul, probabil mai e o porțiune de drum aglomerată, dar sper să trec bine peste acel sector de drum cu aglomerație. Altă dată chiar se stăteam în trafic, aglomerație, special în Comarnic și în Bușteni.
Am intrat și în Sinaia, unde a încetat ploaia. De fapt, am intrat în Sinaia, nu intru. Merg pe partea asta, pe aici, pe DN. Sinaia, unde a încetat vântul și ploaia. Au cum era melodia, prieten. Bine, eu știu, dar vreau să văd dacă și voi știți. Cu Sinaia mă bate vântul și ploaia, cum era. Dați un comentariu acolo. Apropo de muzică, în viitorul apropiat, o nouă compoziție muzicală care sper să vă placă. Acum să mă scuze Florin Adrian Muntean, deoarece i-am spus că o să-l onorez cu melodia pe care a făcut o provocare din ea pentru mine, dar după cum am mai spus, ca să faci un cover al unei melodii cât de cât identic, trebuie să ai și instrumentele necesare la orgă, ritmul necesar. Bine că poți să remixezi, să faci într-un alt stil retro, mă rog, că da, acum într-o melodie pot apărea alte 10 de melodii remixate. Dar voi mai încerca pe viitor, am încercat odată, a ieșit cât de cât, dar na, asta acum și datorită timpului care e cam scurt. După cum vedeți, tot timpul mai plecat și nu prea am mai studiat așa. Pentru a începe, spre exemplu, eu dacă vreau să mai îmi cânt propriile compoziții, eu pentru asta trebuie să studiez cel puțin 4 ore așa continuu, ca să-mi încălzesc vegetația, musculatura mâinii, pentru că nu e chiar așa, dacă nu cânti zilnic, automat că vegetația nu mai e musculatura, ca și cum ar face cineva 10 flotări după 6 luni de zile, una e și alta e când face 10 flotări după un bun timp de antrenament. Așa că cine înțelege, pricepe. Burnițează, plouă. Da, vă spuneam că în această vară, nu știu când, mai trebuie studiată, mai trebuie un pic pusă la punct, dar cu siguranță în vară sper ca în iulie să fie și lansată, postată. Sper să și vă placă totodată. Da. Aici, la ieșirea din Sinaia,
Dacă nu știți, era, de fapt știți, mulți dintre voi știți că era stop în Brai, dar acum, de când cu acest mini-mall, ca să zic așa, complex comercial, s-a creat acest sens giratoriu care eu zic că e mult mai bun decât acel stop care era, prioritatea având cei care ies din stațiunea Sinai. A plouat ceva bine pe aici. Văd că s-a înseninat. Ne îndreptăm spre Bușteni. Mai punem pauză și revenim cu apropierea de Bușteni. Sper să fie ok. Intrăm în Bușteni. GPS-ul mi-arată super aglomerație pe aici. Hai să vedem dacă are și dreptate. GPS-ul de la Google. Ciudat. Ciudat, probabil că funcționând pe internet, cu ajutorul internetului, probabil că nu s-a actualizat. Mi arată cu roșu. Yes. Uite mă, frate, mă, chiar mă miram. Am internet, am răbdare. Ați văzut? Deci nu m-a păcălit. Recomand Google Maps, acest GPS. Vezi? Probabil că a fost și mai încolo aglomerat, dar a mers, a circulat. Da, vreau să vă anunț că toată stațiunea este așa. Indică cu portocaliu acum. Roșu. Asta e. Terasa asta cu mici de aici, de pe stânga. Dacă v-ați oprit vreodată aici, care ați mâncat mici de la această terasă, puteți să-mi lăsați un comentariu acolo dacă v-a plăcut, dacă au fost buni, dacă se merită și care e prețul. Nu m-am oprit niciodată să văd. Așa știu și eu. Când mă voi opri vreodată să mănânc, să știu dacă cum sunt.
Oricum, chiar dacă era așa, m-am uitat pe GPS, la început totul verde și frumos, după cum v-am spus, e imprevizibil DN1, cel puțin la trafic, la astea, și mă miram eu să nu fie aglomerat, în special aici în Bușteni. Într-adevăr, a fost vreme frumoasă în ultimele zile și acum, chiar dacă a plouat mai devreme puțin, mulți au luat acest drum. Mașina l-au luat. Vorba bine. E vorba aia, am luat-o la pas. Dar ceea ce nu înțeleg eu, acum, nu vorbesc cu răutate, nu. Dar eu știu așa, am venit la munte, las mașina unde o las și frate, îmi iau Peugeot, picioarele și am plecat la plimbare, oriunde vreau să merg. Dacă, eu știu, e nevoie să merg cu mașina într-o situație mai aparte, iau mașina, dar așa o las la hotel, la pensiune, unde sunt cazat, prin apropiere, dacă nu are loc de parcare acolo, am lăsat-o și cu treier pe jos. Ați văzut la Simon, mașina frumos de când am venit până când am plecat, nu s-a mișcat deloc. Am mers pe jos, Simon Brown, 7 km, Dut 7 întors. Deci foarte sănătoasă mișcarea, mersul pe jos. Dar acum asta e, fiecare cum crede de cuvință. Nu vreau să fac pe nimeni să se simtă prost, dar e bine să mai lăsăm și mașinile mai ușurel. Dacă se poate merge pe jos, de ce nu? Adică nu mă refer pe distanțe exagerate de lungi. Da. Mă rog. Deschid geamul să profit de acest aer curat de afară. Sper că se aude. Nu mi-am pus microfonul. Mai avem un pic și scăpăm de această aglomerație. De fapt, se întinde pe tot drumul care trece prin stațiune. Să mai revenim și noi la munte, vedem când, cu ajutorul lui Dumnezeu. Chiar e frumos. Răcoare, 15 grade. Vă anunțam mai la începutul videoclipului, deci erau 30 de grade. Mi-a arătat la bord. Acum îmi indică 15 grade. Cei care mă cunosc știu foarte bine că nu mint, n-am niciun interes, mă vede Dumnezeu, sunt cu credință și atâta tot. Mai ok,
chestie pietonii care stau în dreptul trecerii de pietoni și ori vorbesc la telefon, ori dacă mai e cu cineva vorbesc între ei exact în capătul trecerii de pietoni. Atunci, da, noi șoferii, ce să înțelegem? Că așteaptă să treacă, nu? Asta mă refer la trecerile de pietoni fără semafor. Da? Deci, îi vezi cum stau la trecerea de pietoni, iar tu ca șofer te gândești că așteaptă ca să oprească mașina. Ajungi în dreptul trecerii, oprești, te uiți la el, el poate nici nu te bagă în seamă, vorbește cu celălalt, sau se uită la tine, dar nu zice nimic. Deci stai câteva secunde, îl aștepți să treacă și după aia se trezește și el că nu vrea să traverseze. Asta mi se pare o prostie, să mă ierte Dumnezeu, da. Nesimțire. Hai că aproape am scăpat. Aproape am scăpat. Întoarcere am pus-o, iar am pus-o la întoarcere. Sunt obișnuit ca pe Valea Oltului, dau cu orele. Asta e, da? Nu înțeleg, bun, l-a dus, dar l-a întors. Ce fac? Se întorc înapoi acasă? Adică, nu știu. Voi ce ziceți? E aglomerat, l-a dus spre alte stațiuni, dar l-a întors. Văd numere de București, Constanța. Suntem în minutul 45 al acestui videoclip. Mai punem pauză și revenim din Azuga. Dar ce să mai pun pauză, că deja intrăm în Azuga în acest minut 45. Unde traficul a început să se degajeze. Un tir îngreunează circulația puțin pe sensul celălalt, care creează coloană de mașini neterminabilă, interminabilă. Probabil că are vreo problemă, ceva, Doamne ferește, Doamne ajută să rezolve problema și să înainteze. Mai rar tiruri pe DNE în perioada weekendului, doar cei care sunt autorizați au voie să circule, nu toți. A început să se lumineze și cerul nu mai este așa de înnorat.
peisaj frumos în depărtare, verdeață, soarele creează, lumina soarelui creează așa, uitați și trenul, trenul. Îl salut pe domnul Joe pe această cale, pe domnișoara Anca Ancuța. Când văd un tren, gata. Joe number one la trenuri. Poate mai sunt și alții, dar cu siguranță sunt mulți cu canale care prezintă trenuri, dar deocamdată doar pe el l-am abonat și fidel, tot respectul. Dacă mai sunt persoane cu canale de YouTube în care au videoclipuri cu trenuri, dacă aveți bună plăcere, intrați și pe canalul meu, dați un like, un comentariu, o abonare și la fel voi face și eu pe canalul vostru. Și în acest fel, prin reciprocitate, ne putem dezvolta canalul și ne putem crește și comunitatea. Mă, GPS mi-arată cu verde acum. Și realitatea este cu roșu. Unde e problema? Vom vedea. Vom vedea unde e problema. Cei trei tineri, în loc să facă mișcare, să urce pe pasarela aceea care traversează DN-ul, stau la pândă ca să treacă printre mașini. Nu vreau să fiu rău, nu sunt rău, dar încurajez mișcarea. Faceți cât mai multă mișcare, mergeți pe jos, mergeți. Salut pe această cale pe doamna Andreea și domnul Răzvan. Pe canalele lor, pe unul din canalul lor de sport, Andreea și Răzvan. Acolo veți vedea cea mai mare parte și în videoclipurile mai vechi videoclipuri despre sport, despre exerciții la sală, dar nu numai. Miere. Nu știu, mi-aduc aminte să fi cumpărat miere de pe aici, de la un punct stradal. Salut pe această cale și pe domnul Matias. Mai este un canal care tot așa cu stupuri, cu miere, nu prea îmi vine în minte acum, care, mulțumesc pe această cale, domnul, am uitat cum îi spune,
Da, probabil o să las acolo într-un capitol numele canalului care se ocupă cu apicultura. După cum v-am mai spus, videoclipurile mai lungi de 15-20 de minute vor avea capitole. Astfel ca voi să știți ce se întâmplă în videoclipul respectiv și puteți apăsa pe minutul respectiv cu ideea de la minutul respectiv și puteți să vizionați ceea ce credeți că vă este interesant sau vreți să vedeți. Spre exemplu, acum la minutul 50-52 a început ploaia, de-mi vine să ies afară, dar mai bine nu mai focalizează nici telefonul, prea bine, am intrat și în predeal, de plouă într-un ultim hal, sper să fie trecătoare. Hai că parcă trebuie să se oprească. Da, videoclipurile lungi, inițial niciodată nu m-am gândit să fac astfel de videoclipuri lungi de mai mult de 15 minute. Dar iată că, na, situația și curiozitatea, de ce nu să văd reacția voastră, ce și cum, dacă este vizionat sau nu este vizionat acel videoclip ceva mai lung. Am mai urmărit videoclipuri mai lungi, dar nu toate au fost prevăzute cu capitole, adică cu anumite momente, anumite minute trecute acolo în rubrica în descrierea videoclipului, minutul și apoi câteva cuvinte ce se întâmplă la acel minut sau ideea de la acel minut. Chiar recomand, dacă faceți astfel de videoclipuri mai lungi, să-l faceți pe capitol. Am mai văzut așa ceva de genul la Alina, de pe canalul La Povești cu Alina. Chiar recomand să intrați la ea pe canal. Prezintă produse cumpărate, produse terminate, videoclipuri interesante care vă dă idei despre ce să mai cumpărați, despre anumite produse, păreri despre produse cumpărate și tot așa, alimentare, non-alimentare. Intrați și veți vedea. O salut cu drag pe Alina. S-a oprit la aproape. Aproape că s-a oprit. Ieșim și din predeal, ceva mai încolo, că abia am intrat. Sunt curios cum va fi și aici. GPS-ul mi arată că o să fie un segment mic de drum care e așa, cu puțin mai multe mașini, dar care se circulă. Segmentul.
segmentul de drum. Bine că s-a oprit ploaia. TV-urile mă așteaptă clienții. Aici, într-adevăr, nu prea a plouat, n-a plouat mai deloc. Se vede totul uscat. Sau poate în zilele trecute, când a plouat și la București și în multe zone din țară. Coborâm pe serpentine. O să pun pauză. Am un videoclip cu ele, cu serpentinele. Intrați pe canal și o să găsiți videoclipul cu serpentinele. Așadar nu o să mai filmez și voi reveni pe mai încolo. Rămâneți aproape, că nu se termină videoclipul. Decât pun pauză și voi relua filmarea după ce voi ieși din serpentină. Am trecut cu bine și peste segmentul cu serpentine. Suntem în Timișul de sus. A ieșit și soarele. Circulația este ok, deci toate bune și la locul lor. Din nou trenul mărfar. Uitați acolo. Salutare, Joie! Trenul mărfar. Îmi plac trenurile mărfare, deoarece debutul meu în câmpul muncii a fost la CFR Marfă. Imediat după ce am terminat școala profesională, m-am angajat la CFR Marfă București Triaj, pe vremea aceea Revamar SA București Triaj. Și am lucrat până după ce am venit din armată. Deci asta cam 3 ani de zile. M-am luat în armată un pic mai târziu, cu câteva luni, deoarece în acest timp eram și la liceul seral. Deci dimineața de la ora 7 la 3 la muncă, iar de la ora 4 la 8 la școală, care ați mai făcut și voi în așa fel, dimineața la muncă, după amiază la școală sau liceul seral. Lăsați un comentariu acolo, bineînțeles cu bacul luat, diploma de școală profesională, de liceu. Felicitări și vouă!
dacă aveți astfel de diplome, dar din păcate în ziua de azi, știți vorba aia, ai carte, ai parte. Ei bine, în ziua de azi nu prea se mai potrivește. Cunosc multe persoane, facultate și tot în serviciu sub cunoștințele lui. După cum spuneam, deci vorba ai carte, ai parte. Ei bine, eu cred că nu se mai potrivește, frate. Și mai degrabă se potrivește n-ai carte, ai parte. Și pot spune că sunt și pro și contra. Acum sunt pro pentru că unii chiar nu au atât de multă carte, dar au școala vieții. Îi felicit! Cu școala vieții se descurcă mult mai bine în multe situații față de cel care are o pregătire mai intensă, chiar și superioară. Și sunt contra, ca să zic așa, adică îl simt pe cel cu, îl consider pe cel cu studii liceale, profesionale și superioare marginalizat oarecum. Pentru că săracul ăla s-a chinuit și el și a bătut capul și a tocit creierii, da? Să învețe să aibă și el un job mai bun, un respect mai bun și o apreciere mai bună din partea oamenilor care ziua de azi mai așa cam limitat respectul și bun simț și aprecierea oamenilor. În fine, de asta zic că cel cu studii multe se consideră marginalizat față de cel care nu prea are carte multă, dar are școala vieții și se descurcă. Dar asta e viața. Asta e viața. Eu doresc sănătate multă tuturor. Și celor cu carte și celor fără carte și Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți, să vă ajute pe toți în tot ce vreți să întreprindeți în viață. Să aveți parte numai de împliniri, succese și realizări. Asta. Ce bine e pe aici. Se circulă super. Am spus la începutul videoclipului unde voi merge. Deci, iar acum vă spun că videoclipul se va încheia imediat ce voi ajunge